O mamă iubitoare, născută fără brațe, s-a adaptat să aibă grijă de fiica ei și a impresionat milioane de femei din întreaga lume. Artista belgiană Sara Talbi din Bruxelles a învățat să-și folosească picioarele pentru a face diverse treburi, a se îmbrăca și a-și hrăni fiica. Sara a învățat să trăiască fără brațele ei încă de la naștere. Își folosește picioarele pentru a găti și pentru a face curățenie și are grijă de fiica sa în vârstă de 4 ani. În trecut, pentru a o ridica pe fiica Lily din pătuț, Sara și-a învățat fiica să-și pună brațele în jurul gâtului și apoi o așeza repede pe podea. Sara obișnuia să-i fie foarte frică că își va răni fiica și a recunoscut că nu a plănuit niciodată să vorbească despre viața ei personală pe canalul său de YouTube, unde posta inițial despre artă. Sara are sute de mii de urmăritori pe canalul ei de YouTube și a impresionat milioane de oameni. Îmi place să împărtășesc și să arăt că viața mea este la fel de normală ca oricălui altcuiva. Cred că oamenii înțeleg că, în general, viața mea și a lor nu sunt atât de diferite, a spus aceasta. Dizabilitatea mea nu este tabu și Lilia o înțelege foarte bine. Eu sunt foarte surprinsă de cât de natural se comportă în jurul handicapului meu, de parcă ar fi doar un detaliu. Ea spune, mama nu are brațe, dar are picioare. Sau unii oameni au brațe și alții nu. Ea vede că este ceva diferit, dar nimic mai mult. Deși s-a confruntat cu multe provocări, Sara spune că soțul este un tată implicat. În primul rând, nu-mi cresc singură fiica. Ea are un tată foarte bun care este foarte implicat, a spus aceasta. Provocările au fost mai mari în primele 3 luni, când un bebeluș este foarte fragil. Mi-a fost foarte frică să-mi rănesc copilul, așa că tatăl ei a preluat multe. A fost foarte greu pentru că o mamă își dorește acea legătură directă. Nu am nicio problemă să cer ajutor când vine vorba despre dizabilitatea mea, dar să cer ajutor când vine vorba despre copilul meu e foarte greu de suportat, a adăugat aceasta. Sara explica că a reușit să-i schimbe scutecele fetiței folosind degetele de la picioare, dar s-a bazat pe soțul ei să o scoată din pătuț când Lilia a devenit suficient de mare pentru a se agăța de gâtul ei. Pe canalul ei de YouTube, Sara distribuie multe videoclipuri în care este văzută având grijă de fiica ei. Sara se spală singură folosindu-se de picioare. A învățat chiar să se și macheze cu picioarele. Cu zâmbetul pe buze, Sara arată că nu este o problemă să fii diferit, relatează Antena 3.ro.